Nu am găsit la piață banane, dar am găsit aici la marginea drumului, aproape de zona unde stau mai multele. Făcut un cap. Am reușit să facem post de banane. Sperăm că mai multele sunt fermentate, toată lumea cumpără banane, când se fac mai multe. Sperăm că să aibă chef să mănânce, să vină să ia de la mine, și prima întâlnire cu maimuțele. Și am fost întâmpinat de o maimuțică. Și am hrănit prima maimuță. Mai hrăni. Then yes, put inside. Acum am desfăcut o banană și o să-i dau la mama maimuță. Are un bebel. A? Uite una care vrea banana. One more banana? You want? Big banana, yes. You want? Yes, I take a link. O maimuță foarte înfometată. Eat! Give! Sunt în Bang Seng. Aici unde filmăm e muntele maimuțelor. Eat! See this monkey, very nice. Hungry. Cum spunea, suntem pe dealul maimuțelor, Monkey Hill. Uite un maimuțoi. Opa! Băi! Bang Seng văzut de pe dealul maimuțelor. Monkey Hill. One banana? Yes, I have. But I think not eat, you know. No, not hungry. Yeah. E duminică și e foarte aglomerat pe dealul maimuțelor. Maimuțele plec atâta mâncare. Și este cald. Cred că vreo 37, 38 de grade. Te topești. Say
say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me,